Viața și destinul ei. Ne aducem aminte, suntem într-o carte foarte grea, într-o carte deosebită de celelalte și aparent cu o învățătură care pare că nu potrivește cu restul Scripturii. Vedem un înțelept care încearcă să priceapă rostul vieții, pune întrebările corecte, dar le caută în locurile incorrecte. Încearcă să priceapă sensul vieții privind în dimensiunea de sub soare. Și astfel, întreaga carte Eclesiastul este un labirint. Și cred că acesta este unul din motivele pentru care este așa de greu să o împarți și să găsești o structură. Cartea Eclesiastul este un labirint prin care te plimbi. Un oraș cu o stradă principală mare și o mulțime de străduțe colaterale. Străduțe pe care intri și dacă continui pe ele, te pierzi. Întreaga carte este o astfel de călătorie, o astfel de expediție, în care înțeleptul își propune să descopere sensul vieții. Și o ia pe o străduță, intră în confuzie, își dă seama că nu acolo e răspunsul și se întoarce înapoi pe strada principală. Pricepe că undeva la Dumnezeu trebuie să fie răspunsurile, dar nu le pricepe pe deplin. Și o ia pe o altă străduță. Și apoi pe o altă străduță, și pe o altă străduță, și se întoarce din nou la străduța principală. Și călătoria lui se apropie în sfârșit de un fel de final. În pasajul de astăzi, de la capitolul 8 cu 16 până la 9 cu 12, vom privi la viața și soarta ei, viața și destinul ei. Vă aduceți aminte după ce s-a pierdut Eclesiastul pe străzile perplexității? Revine pe strada principală, deși tot în confuzie, reafirmându-și frustrarea de a nu putea cuprinde sensul vieții. Și de aceea, în prima parte a pasajului nostru, asta și declară înțeleptul. Când mi-am pus inima să cunosc înțelepciunea și să mă uit cu băgare de seamă la truda pe care și-o dă omul pe pământ, căci omul nu vede somn cu ochii, nici zi, nici noapte. Am văzut atunci toată lucrarea lui Dumnezeu. Am văzut că omul nu poate să pătrundă ce se face sub soare, oricât s-ar trudi el să cerceteze. Tot nu va putea afla. Și chiar dacă înțeleptul ar zice că a ajuns să înțeleagă, tot nu poate să găsească. Din nou, după ce a perindat pe străzile perplexității, se întoarce pe strada principală și spune: nu, n-am cum să cuprind, nu știu. Astfel că îl găsim pe înțeleptul Solomon, plimbându-se cu capul în jos pe strada principală, realizând că Dumnezeu își face lucrarea și continuă să facă, de fapt, printre rânduri, aceeași mare afirmație de la începutul cărții. Se plimbă cu capul în jos și se gândește și spune: nu. Omul este mai mare decât lumea de sub soare. Nu se poate altfel. Nu se poate altfel. Oricât mă strădui, omul este mai mare decât lumea de sub soare. Nu pot pricepe nimic sau foarte puțin în această dimensiune de sub soare. Și plimbându-se pe strada principală, cu capul în jos, își ridică puțin privirea și vede colțul unei noi străduțe laterale. Străduța soartei. Și continuă în versetul 9, capitolul 9, versetul 1 la 7, să ne spună ce vede el pe străduța aceasta destinului, a soartei. Ascultați-l în liniște și cu claritate și apoi să încercăm să interpretăm aceste observații ale lui. Da. Mi-am pus inima în căutarea tuturor acestor lucruri. Am cercetat toate aceste lucruri și am văzut că cei neprihăniți și înțelepți și faptele lor sunt în mâna lui Dumnezeu, atât dragostea cât și ura. Oamenii nu știu nimic mai dinainte. Totul este înaintea lor în viitor. Tuturor li se întâmplă toate deopotrivă. Aceea soartă are cel neprihănit și cel rău, cel bun și curat ca și cel necurat, cel ce aduce jertfă ca și cel ce n-aduce jertfă, cel bun ca și cel păcătos, cel ce jură ca și cel ce se teme să jure. Iată cel mai mare rău în tot ce se face sub soare,
anume că aceeași soartă au toți. De aceea și este plină inima oamenilor de răutate și de aceea este atâta nebunie în inima lor tot timpul cât trăiesc. Și după aceea se duc la cei morți. Căci cine este scutit? Oricine trăiește tot mai trage nădejde. Căci un câine viu face mai mult decât un leu mort. Cei vii, în adevăr, măcar știu că vor muri. Dar cei morți nu știu nimic și nu mai au nicio răsplată, fiindcă până și pomenirea li se uită. Și dragostea lor, și ura lor, și pisma lor, de mult au și pierit. Și niciodată nu vor mai avea parte de tot ce se face sub soare. Solomon se plimbă pe strada soartei omului și face câteva observații. Și concluzia lui de pe străduță o afirmă și o pune în următoarele cuvinte. Aceea soartă o au toți oamenii, buni sau răi, anume moartea. Și este neclar ce se întâmplă după aceea. De fapt, marea întrebare a serii va fi următoarea. Dacă ar fi să murim mâine, ce ar trebui să facem azi? Răspunsul depinde de ce se va întâmpla poimâine. În alte cuvinte, credința despre viața după moarte determină trăirea în viața de dinainte de moarte. Credința noastră privitoare la cei dincolo de mormânt va decide cum ne vom folosi timpul de dinainte de mormânt. Și acum, Solomon face aceste afirmații dintr-un motiv foarte simplu. Un motiv care până acum mi-a scăpat. Un motiv care, scăpându-mi, n-am putut să pricep cuvintele lui și concluziile pe care ele trage. De ce? Pentru că eu privesc viața dintr-o altă perspectivă decât Solomon. La ce mă refer? Mă refer la următorul lucru. Vechiul Testament nu pomenește aproape nimic despre viața de după moarte. Asta nu înseamnă că omenirea atunci nu credea în viața de după moarte, dimpotrivă. Doar gândiți-vă la piramidele egiptene. În mormânt intrau slujitori, haine, bogății, mobilă, mâncare, sperând că toate acestea îi vor fi de folos mortului în cealaltă viață. De exemplu, când a fost descoperit mormântul lui Tutankhamon în 1922, a produs o mare emoție științifică. Mumia lui era acolo perfect conservată, intactă, impresionantă. Și toate bunurile din mormânt, neatinse și pline de praf. Se prepare că viața de după moarte este puțin altfel decât era presupusă de egipteni. Evreii, în schimb, spre deosebire de vecinilor egipteni, babilonieni, asirieni, aveau o abordare mai onestă asupra vieții de după viață. Evreii foloseau un eufemism pentru moarte. Ei o numeau adormire. De aceea citim în cronici și în multe locuri din Vechiul Testament, a adormit lângă părinții lui, nelăsând nici o indicație cum că te trezeai după aceea, sau cum că erai conștient, sau semiconștient, sau inconștient. Ei nu știau și nu făceau nicio speculație cu privire la viața de după viață. De aceea spun că evreii aveau o abordare mai onestă. Ei nu știau, sigur. Tot ceea ce puteau afirma era faptul că sufletul se dezlipea de trup și că mergea într-un loc numit Sheol sau locuința morților, fără a se hazarda la speculații cu privire la Sheol
să dea detalii cu ce se întâmplă acolo cu cei care au murit. Era o nebuloasă. Și Vechiul Testament nu clarifică subiectul acesta. Pentru ei era un fel de sală de așteptare în care sufletele nu spun, nu fac și nu gândesc nimic. De aceea spune Solomon în versetele 5 și 6, ce le-am citit mai înainte. Cei vii, în adevăr, măcar știu că vor muri, dar cei morți nu știu nimic și nu mai au nicio răsplată, fiindcă până și pomenirea li se uită. Și dragostea lor, și ura lor, și pisma lor, de mult au și pierit și niciodată nu vor mai avea parte de tot ce se făcea sub soare. Observați, aceasta era dilema majoră a evreilor. Neștiind sigur ce se întâmplă după moarte, nu știau exact cum să priceapă viața de aici. Gândiți-vă, dacă după moarte sufletele stau și nu fac nimic, atunci cum funcționează providența lui Dumnezeu? Adică, stai puțin, dacă după moarte oamenii intră într-o locuință a morților, într-o sală de așteptare în care nu spui, nu faci, nu gândești nimic, atunci, ce fel de Dumnezeu e deasupra noastră? Pentru că un Dumnezeu moral ar trebui să rezolve lucrurile în această viață și răul să-și primească răsplata aici, în timpul vieții, altfel nu-i cinstit. Dar din câte vedea el explorând lumea, așa ceva nu se prea întâmpla. Dacă răsplătirea binelui și răului nu are loc în timpul vieții, iar după moarte nu mai știi de tine, ce fel de Dumnezeu conduce lumea? Și acum începem să pricepem confuzia lui Solomon. Pentru că faci observații existențiale, uite ce se întâmplă cu bun, cu răi, cu... și vezi că celor răi le merge bine, celor buni le merge rău, și invers, lucrurile sunt amestecate. Vezi că cei răi nu-și primesc pedeapsa, cei buni nu-și primesc răsplata. După moarte nu mai e nimic, nu știm clar ce e acolo. Ce fel de Dumnezeu e ăsta? Și normal că ești confuz și spui, și atunci, la ce bun să trăiesc? Sau cum ar trebui să trăiesc? Ce pot să fac în viața asta? Cum să o înțeleg? Pornind de la premiza că moartea este sfârșitul și nu mai este nimic după, modul de operare a lui Dumnezeu în lumea aceasta nu mai prea are sens. Și atunci concluzia logică putea să fie doar în trei feluri. Dacă așa stau lucrurile, atunci, 1. Fie Dumnezeu nu există și totul e o întâmplare, dar o astfel de poziție era inacceptabilă, toată lumea știa că Dumnezeu există, nu-și punea problema inexistenței lui, dar este o concluzie logică. 2. Fie Dumnezeu există, dar nu pot garanta pentru moralitatea lui. De aceea spune Solomon aici, am văzut că cei neprihăniți și înțelepți și faptele lor sunt în mâna lui Dumnezeu, atât dragostea cât și ura. În alte cuvinte, Dumnezeu îi determină pe oameni să facă faptele ce le fac, adică cele iubitoare și cele pline de ură. Este 2-a concluzie logică, dacă nu-i nimic după. Sau 3-a concluzie logică ar putea fi aceasta. Dumnezeu este o ființă morală și mai este viață după moarte, care funcționează după legi în care tânjetul sufletului după dreptate și împlinire va fi satisfăcut. Și de aceea, din loc în loc, Solomon vorbește despre gândul veșniciei pus de Dumnezeu în om. Nu știe ce-i dincolo de mormânt, n-are informații multe, nu-i clar, e confuz. Dar trebuie să fie ceva, altfel Dumnezeu nu-i moral sau nu există. Dacă nu crezi în viața de după moarte, atunci nu vei reuși să ajungi la o concluzie clară. Ne iubește sau ne urăște Dumnezeu? Doar, spune Solomon, tuturor se întâmplă toate deopotrivă. Aceea soartă are cel neprihănit și cel rău, cel bun și curat ca și cel necurat, cel ce aduce jertfă ca și cel ce n-aduce jertfă, cel bun ca și cel păcătos, cel ce jură ca și cel ce se teme să jure. Și dacă așa stau lucrurile, atunci, într-adevăr,
dacă după moarte nu-i nimic, atunci, într-adevăr, un câine viu este mai bun decât un leu mort. Adică, tot ce contează este să fii în viață, oricât de disprețuit ai fi. Agață-te de ea cât poți. Pentru că câinii, în cultura ebraică, erau niște animale disprețuite. Pentru ei, câinii nu erau ca niște animale de casă, cum sunt pentru noi astăzi. Câinii erau acele animale care curățau și căutau prin gunoaie și umblau de capul lor în satele lor pe acolo. Dacă nu-i nimic după moarte, atunci mai bine un câine viu, disprețuit în viața asta, dar măcar ești în viață, decât un leu mort care nu mai știe ce-i cu el. Înțelegeți logica lui Solomon? De ce? Pentru că el nu avea o perspectivă asupra vieții de după viață, pentru că nu avea informații suficiente. Dar hai să ridic o întrebare foarte practică. Și anume, dacă așa stau lucrurile, cum au reușit evreii să supraviețuiască mileniilor? Cu o înțelegere atât de vagă asupra vieții și morții. Cum au reușit să supraviețuiască când viața de după viață era o nebuloasă? Cum de ne-au descurajat? Cum? Răspuns. Valorificând viața. Afirmând viața. Bucuria vieții. Bucură-te de viață de atâta cât ai. Nu scăpa niciun moment de a scoate maximum din ea. Trăiau cu acest gând. Asta e viața. Orice lucru are vremea lui. Câtă vreme pot să mă bucur de ea, mă bucur. Când vine greul, sufăr. Când pot să mă bucur, mă bucur. Ei valorificau viața la maxim. Dar întrebarea care se ridică este, când ai o astfel de filozofie de viață, bucură-te de viață de atâta cât ai, nu scăpa niciun moment de a scoate maximum din ea, oare asta nu este o încurajare la păcat? Nu în contextul evreiesc, unde legea mozaică stipula limite morale clare. Dacă le călcai, suportai pedeapsa și bucuria dispărea. Așa că îndemnurile acestea repetate a lui Solomon, vă aduceți aminte, mereu și mereu concluzia lui era aceasta: bucură-te de viață cât poți, bea, mănâncă, veselește-te. Îndemnurile acestea ale lui Solomon de a te bucura de viață, de a bea și de a mânca, de a-ți satisface plăcerile, avea loc între limitele legii lui Dumnezeu. Așa gândea el. El când spunea bucură-te, bea, mănâncă, veselește-te, satisfă-ți plăcerile, el nu se gândea la cele păcătoase. Pentru că el funcționa în perimetrul voii lui Dumnezeu, stabilit de legea mozaică. În perimetrul ăsta, bucură-te la maxim. Și asta înțelegea Solomon când mereu și mereu ne dă acest sfat. Bucură-te! Bucură-te! Bea, mănâncă, veselește-te! Nu păcătos! Bucură-te de toate astea în perimetrul voii lui Dumnezeu. Cam atâta poți obține din viața asta. Restul e fără sens, că nu știi ce va fi mâine. Nu știi ce te așteaptă după moarte. Pricepând lucrul acesta, am reușit să pun cap la cap aceste îndemnuri ce păreau dubioase din loc în loc în cartea lui. Ascultați cuvintele lui mai departe. Versetele 8 la 10 din capitolul 9. Ascultați această afirmație care tocmai am făcut-o, pusă în cuvintele lui Solomon. Deci nu uitați, îndemnul lui Solomon de a te bucura de viață, de a bea, de a mânca, de a satisface plăcerile, avea loc în perimetrul voiei lui Dumnezeu. Și acum ascultați-l pe Solomon continuând. Îmi justific afirmația. Și n-am avut ochi să o văd până astăzi. Ascultați. Du-te dar, de mănâncă-ți pâinea cu bucurie și bea-ți cu inimă bună vinul. Căci de mult a găsit Dumnezeu plăcere în ceea ce faci tu acum. Este în limitele voiei lui Dumnezeu. Mai departe. Hainele să-ți fie albe în orice vreme. Dar de ce albe? Este vorbire simbolică. Vorbește despre curăție, despre a sta în perimetrul voiei lui Dumnezeu. Hainele să-ți fie albe în orice vreme și unde lemnul să nu-ți lipsească de pe cap. Acea ungere, dedicare.
prezența lui Dumnezeu peste tine. Merge mai departe Solomon. Gustă viața și atenție! Cu nevasta pe care o iubești în tot timpul vieții tale deșerte pe care ți-a dat-o Dumnezeu sub soare în această vreme trecătoare, căci aceasta ți este partea în viață, în mijlocul trudei cu care te ostenești sub soare. Bucură-te și de aceste plăceri ale vieții cu nevasta ta, nu cu altuia sau cu cele necăsătorite. Vedeți, din nou în perimetrul voii lui Dumnezeu, scoate maximum din viață, valorifică-ți viața la maxim în voia lui Dumnezeu. Și atunci pricep. Ascultați-l mergând mai departe. Tot ce găsește mâna ta să facă, fă cu toată puterea, căci în locuința morților în care mergi, nu mai este nici lucrare, nici chibzuială, nici știință, nici înțelepciune. E normal să tragi o astfel de concluzie în perioada aceea când nu ai o perspectivă asupra vieții de după viață. Pentru că informațiile erau minime. Așa că câtă vreme îți dă Dumnezeu viață, ascultând de El, tot ce poți să faci, fă. În limitele voii lui Dumnezeu, în limitele legii lui Dumnezeu, distrează-te cât poți. Asta este partea ta din viață. Când n-ai siguranța vieții de apoi, tot ce poți face este să asculți de Dumnezeu, bucurându-te atât cât ți se îngăduie în viața aceasta, pentru că după nu știi cum va fi. Dar Solomon, chiar dând un astfel de sfat, el recunoaște că bucuria de felul acesta nu are consistență și durată. Pentru că lipsa unei perspective a vieții de după viață îți împuținează viața de aici. Este ca și cum imaginați-vă următoarea situație. Un vas de croazieră ia o mare mulțime de oameni și pornesc într-o croazieră pe Oceanul Pacific. Un vas uriaș, înăuntru se pornesc petrecerile. Mâncare din plin, băutură din plin, muzică bună, concerte, voie bună. Și toți invitații de pe croazieră sunt într-o bucurie maximă. Valorifică timpul de croazieră la maxim. La un moment dat, după câteva zile în șir de petrecere și voie bună, pe croazieră, în limitele permise, pe vasul de croazieră, care este dotat cu anumite lucruri posibile, capitanul face un anunț în plen în tot vasul. Și spune următoarele lucruri. Domnilor și doamnelor, bucurați-vă și veseliți-vă într-una, căci vasul nostru se îndreaptă nicăieri. Doar plutim pe apă și ne distrăm. Dacă ai fi pe vasul acela și ai auzi un astfel de anunț, cred că bucuria ta imediat s-ar împuțina, s-ar diminua, pentru că te gândești, și stai puțin, și n-ajungem nicăieri? N-avem nicio destinație? Toată ziua numai ne distrăm și ne veselim? Cum vine asta? Din momentul acela când pricep că pe vasul de croazieră te vei bucura și te vei distra plutind în derivă, vei începe să te îngrijorezi. Bucuria ta devine jenată și se transformă într-o frământare. Nu ne îndreptăm nicăieri și atunci ce se întâmplă cu noi? De unde venim? Încotro mergem? Ce se va întâmpla cu noi? Vedeți, așa este și în viață. Aparent am putea să ne distrăm cât vrem, dar dacă nu știi de unde vii și încotro te duci, această necunoștință îți diminuează voia bună. Pentru că omul este mai mare decât lumea de sub soare. O știm fiecare înăuntrul nostru. Fiecare cumva percepe lucrul acesta. Nu se poate să fie doar atât lumea de sub soare. Pentru că dacă e doar atât, e atâta de puțin. C.S. Lewis zicea foarte frumos într-una din cărțile lui. Dacă descoper în mine un tânjet pe care nimic din lumea aceasta nu-l poate satisface,
singura explicație este că am fost făcut pentru o altă lume. În croaziera vieții, care nu se îndreaptă nicăieri, totul ține de vreme și de împrejurări, continuă Eclesiastul. Ascultați-l. El este pe vas. El nu știe încotro se îndreaptă. Aveți mereu perspectiva asta ca să-i pricepeți cuvintele. El continuă așa. Am mai văzut apoi sub soare că nu cei iuți aleargă, că nu cei viteși câștigă războiul, că nu cei înțelepți câștigă pâinea, nici cei pricepuți bogăția, nici cei învățați bunăvoința, ci toate atârnă de vreme și de împrejurări. Căci omul nu-și cunoaște nici măcar ceasul, întocmai ca peștii prinși în mreaja nimicitoare și ca păsările prinse în laț. Ca și ei sunt prinși și fiii oamenilor în vremea nenorocirii, când vine fără veste nenorocirea peste ei. Când te afli în viață neștiind încotro te îndrepți ce va fi poi mâine, ce va fi după viața aceasta, atunci totul depinde de vremuri și de împrejurări. Abia odată cu Domnul Iisus lucrurile s-au clarificat. O mare parte a învățăturii sale a fost despre viața de apoi. 13% din învățătura lui se referă la judecata finală. Două treimi din pilde au de-a face cu învierea și judecata finală. Deja la venirea sa, la venirea Domnului Iisus, iudaismul era împărțit în două confesiuni, fariseii și saducheii. Primii credeau în învierea morților, în viața de după, saducheii nu. Rafinarea credinței în viața de după moarte a avut loc în timpul robiei babiloniene, ne spun specialiștii, sub influența religiei lor puternic ancorată în viața viitoare. Acolo evreii, în chinul robiei, au început să mediteze mai adânc la viața de după și au început să-și priceapă Scriptura mai bine în contextul acela. În dezbatere dintre aceste două confesiuni, farisei și saduchei, Iisus a ținut partea fariseilor. De ce? Pentru că la un studiu atent al Vechiului Testament găsești câteva argumente în favoarea existenței vieții de după viață. Doar să vă punctez câteva, să vedeți că Vechiul Testament vorbește despre viața de după. Nu mult, foarte puțin, vag, dar o confirmă. De exemplu, Iov, în Iov 19 spune așa, îl voi vedea și îmi va fi binevoitor, ochii mei îl vor vedea și nu ai altuia. Sufletul meu tânjește după dorul acesta înăuntrul meu. Deci l-ar avea o noțiune că se va întâlni cumva cu Dumnezeu. Apoi, Avram. Ni se spune despre Avram în Evrei 11, ni se spune că se gândea că Dumnezeu poate să-l învieze pe Isaac, chiar și din morți. Apoi Moise, în confruntarea cu poporul și în durerea că Dumnezeu vrea să nimicească poporul, îi spune Dumnezeu, ștergem mie numele din cartea vieții. Acolo ascunde ceva cu privire la viața de după viață. Asaf, în Psalmul 73, el spune așa, însă eu sunt întotdeauna cu tine, tu m-ai apucat de mâna dreaptă, mă vei călăuzi cu sfatul tău, apoi mă vei primi în slavă. E vorba de un apoi, mă vei primi în slavă. Ceva mă așteaptă după moarte. Isaia afirmă foarte clar în Isaia 26:19. Să învie dar morții tăi, să se scoale trupurile mele moarte. Daniel face o prorocie explicită, conform căreia, citez din Daniel 12:2, mulți din cei ce dorm în țărâna pământului se vor scula, unii pentru viața veșnică și alții pentru o cară și rușine veșnică. Daniel, robia babiloniană, în acele vremuri a început să se rafineze ideea, conceptul vieții de după viață. Așa că, noi toți privim dintr-o altă perspectivă decât Solomon și de aceea nu îl pricepem uneori. Noi privim din perspectiva vieții de după viață în care credem, pe care Iisus Hristos a dezvoltat-o în învățătura sa. De aceea, haideți să ne uităm la trei afirmații majore pe care le face Iisus, pentru că au de face cu viața noastră. Fiți foarte atenți. Prima afirmație majoră
făcută cu trei de Iisus este următoarea. Moartea nu este sfârșitul. După moarte, omul supraviețuiește. După moarte, sufletul omului este viu, conștient, activ și nemuritor. Atenție, am spus nemuritor, nu veșnic. De ce? Pentru că veșnic este doar Dumnezeu. Veșnic înseamnă fără început și fără sfârșit. Nemuritor înseamnă cu început și fără sfârșit. Noi avem început, dar nu mai avem sfârșit. De aceea Iisus spune, moartea nu este sfârșitul. După moarte, supraviețuiești. La o secundă după ce ai murit, sufletul tău e viu, conștient, activ și nemuritor. Iisus pe munte, la schimbarea la față, stă de vorbă cu Moise și Ilie. Iată-i vii, conștienți și activi după moartea lor. În timpul celor trei zile, în mormânt, ne spune Petru, Iisus era la lucru predicând sufletelor moarte de pe vremea lui Noe. Adică vii, conștiente, active, nemuritoare? Iisus a susținut cu tărie faptul că este viață după viață. A doua mare afirmație care o face Iisus legată de acest subiect este următoarea. Viața de după moarte este o viață neamestecată. La ce mă refer? Aici pe pământ viața este amestecată. Vedem mereu amestecat binele cu răul, sănătatea cu boala, frumusețea cu urâțenia, bucuria cu durerea, dreptatea cu nedreptatea. Viața de apoi este neamestecată. Toate aceste categorii aflate în opoziție sunt separate unele de altele în viața de după, în viața de apoi. Binele, sănătatea, frumusețea, bucuria, dreptatea se află într-un loc separate de celelalte, de rău, de boală, de urâțenie, de durere, de nedreptate. Primul loc se cheamă rai, al doilea loc se cheamă iad. Domnul Iisus Hristos a venit și a lămurit această perspectivă a vieții de apoi. El a venit cu detaliile care îi lipseau lui Solomon. Viața de după moarte este neamestecată. Acolo se despart, uite așa, lucrurile aflate în opoziție și fiecare își are locul lui. Raiul este un loc anume, ne spune Domnul Iisus în Ioan 14. Este un loc anume. În casa tatălui meu sunt multe locuri. Eu mă duc să vă pregătesc un loc, pentru că acolo unde sunt eu să fiți și voi cu mine. Raiul este un loc anume. Apoi, raiul este un loc care nu funcționează după aceleași legi din lumea noastră căzută. Unii se întreabă, dacă nu cumva ne vom plictisi în rai? De fapt, când îți pui problema așa, de fapt, tu aplici o gândire pământească într-o lume cerească, într-o altfel de lume. Și de aceea tragem concluzii pripite. Oare nu ne vom plictisi acolo? Pentru că tu îți imaginezi viața de acolo după gândirea ta de aici. Este exact ca și cu bebelușul nenăscut încă, care trăiește după alte legi, gândiți-vă. El nu respiră, el nu mănâncă, el nu umblă, nu vede, nu vorbește. Deși o ființă umană de nedeosebit de oricare dintre noi, el trăiește după alte legi în pântecele mamei. Și abia după ce se naște, începe progresiv să priceapă și să trăiască după alte legi. În rai vom avea sarcini de îndeplinit, ne spune Scriptura. Viața nu va fi statică, ci plină de responsabilități, ni se spune. De exemplu, în Apocalipsa 22, vedeți câte detalii aduce Noul Testament? Spune acolo, scaunul de domnia lui Dumnezeu și al mielului vor fi în ea, în cetate, în Noul Ierusalim. Și apoi continuă, robii lui îi vor sluji. Ce altceva este slujirea decât activitatea responsabilă? În final, în viața de apoi, îl vom sluji pe Dumnezeu, probabil în funcție de darurile cu care suntem înzestrați fiecare. Ăsta este raiul, un loc neamestecat cu iadul. Și aici lucrurile încep să devină mai umbroase și mai pline de fiori. Iadul este locul
de pedeapsă eternă și conștientă pentru cei păcătoși, pentru cei care nu s-au împăcat cu Hristos. Hristos ne dă învățătura aceasta despre iad. Vorbește pe șleau. Solomon nu știa. El știa doar despre o locuință a morților, într-o nebuloasă. Iisus vine și dezvoltă adevărul și spune, nu vă spun eu cum e dincolo, că eu am fost acolo și am venit. Raiul este neamestecat de iad. Raiul este așa. Iadul este locul de pedeapsă eternă și conștientă. Și oamenii astăzi își ridică tot felul de întrebări rezonabile. Îi aud pe mulți zicând, de ce sunt oamenii pedepsiți veșnic pentru păcate finite? Pedeapsă eternă, eternă! Pentru niște păcate făcute în 70-80 de ani de viață? E cinstit? Da. De ce? Pentru că uitați-vă cum stau lucrurile. Pedeapsa pe care o merită cineva nu este direct proporțională cu timpul de care a avut nevoie ca să săvârșească fapta, ci este direct proporțională cu gravitatea ei. Adică un omor îți ia câteva secunde. Pedeapsa este capitală, moartea în unele țări sau închisoare pe viață. Pentru câteva secunde de rău, plătești o viață întreagă sau chiar cu viața ta. Pedeapsa nu este direct proporțională cu timpul de care ai nevoie să o săvârșești, ci cu gravitatea ei. Sau calomnia. Să strigi numele cuiva, îți trebuie câteva zile, poate săptămâni, poate luni, și ai făcut praf numele. Pedeapsa pentru calomnie e o amendă. Pedeapsa pentru un rău săvârșit n-are de-a face cu timpul de care ai avut nevoie ca să o săvârșești, ci cu gravitatea ei. Noi nu cuprindem, cred că de plin, gravitatea răului ce-l facem atunci când călcăm poruncile lui Dumnezeu. Așa că nu putem stabili noi ce pedeapsă merită omul. Doar victima poate spune cât de rău i-a fost și cum s-a simțit. Și victima păcatelor noastre este Dumnezeu însuși. Așa că El stabilește pedeapsa, nu eu, agresorul. Apoi alte întrebări legate de iad, care le aud în jurul meu. De ce nu obligă Dumnezeu pe toți oamenii să meargă în rai? De ce nu-i obligă, dacă iubește? Pentru că ar fi imoral din partea lui. Dumnezeu nu poate obliga omul făcut după chipul și asemănarea sa, cu voință liberă. Nu-l poate obliga să aleagă împotriva voinței proprii. L-ar trata ca pe un obiect. Dacă l-ar obliga, ar fi imoral Dumnezeu să te oblige să mergi unde nu vrei, în rai. Ar fi un act de agresiune divină dacă El te-ar obliga să mergi în locul pe care îl refuzi. De aceea Dumnezeu nu-i obligă pe toți oamenii să meargă în rai, chiar dacă le-ar fi bine. El nu este imoral. Ai voință liberă. Decizia este în mâinile tale. Aud alte întrebări. De ce nu-i anihilează pe oameni pur și simplu? Pur și simplu să fie așa cum poate înțelegea unii pe vremea lui Solomon. După moarte nu mai e nimic. Nu spui, nu gândești, nu faci nimic. Un fel de loc, așa, o sală de așteptare. O anihilare. De ce ne anihilează pe oameni pur și simplu? Pentru că, din punct de vedere moral, separarea veșnică este superioară anihilării. Cum s-ar putea justifica Dumnezeu din punct de vedere moral anihilând omul? Din nou l-ar trata pe om ca pe un obiect, ca pe un mijloc spre atingerea unui scop. L-am făcut pe om, l-am lăsat să umble prin viață, l-am pus să mă laude, să-mi facă niște lucruri, după care îl desfințez, scot ființa din el. Din punct de vedere moral, separarea veșnică este superioară anihilării. Pentru că Dumnezeu ne tratează după valoarea noastră intrinsecă. Deși lui Dumnezeu nu-i place iadul, El îi pune pe oameni acolo pentru că nu vrea să le încalce dreptul de alegere. Îl tratează pe om potrivit cu valoarea lui intrinsecă, potrivit cu chipul lui pus în noi. Dar cum poate un Dumnezeu iubitor să trimită păcătoși în iad? Foarte mare atenție, Dumnezeu nu îi trimite. Oamenii se oferă voluntari. Toți cei care merg în iad aleg să fie acolo. Și Dumnezeu le respectă cererea.
nu are încotro. Dumnezeu nu trimite pe nimeni. Oamenii se cer acolo prin modul în care și-au trăit viața. Ce altceva ar putea Dumnezeu să facă decât să le respecte alegerea? Ce altceva ar putea să facă? Să le șteargă păcatele și să le dea cu orice preț un nou început? Tocmai a făcut lucrul acesta la Calvar. Le-a oferit singura șansă posibilă. A vrut să le șteargă păcatele cu orice preț, chiar cu prețul fiului său. Și să le dea un nou început. L-a oferit. Și unul îl primesc, alții nu. Ce altceva să mai facă Dumnezeu? Să ierte pur și simplu? Dar ei nu vor să fie iertați. Ei resping iertarea aceasta. Ei întorc spatele acestei iertări. Dumnezeu oferă, uite aici îi. Și îi spun, nu mă interesează. Ce-ți vrea Dumnezeu să facă? Să-i lasă în pace? Ei bine, mă tem că tocmai asta face. Dumnezeu îi lasă în pace pentru totdeauna. Și acesta este iadul. Iadul este locul unde Dumnezeu te lasă în pace definitiv. Locul unde Dumnezeu își retrage prezența. Și ești la cheremul răului pur. Ăsta iadul nu este un loc de tortură fizică unde te chinuie smoală, foc, flăcări, viermi. Nu, alea sunt metafore care le întâlnim în învățătura Domnului Iisus. Iadul este locul unde Dumnezeu te lasă în pace definitiv. Unde ești? La cheremul răului pur. Pentru că Dumnezeu nu mai intervine să te protejeze. Domnul Iisus face trei afirmații majore. Prima, moartea nu este sfârșitul. A doua afirmație majoră, viața de apoi este neamestecată. Sunt două lucruri distincte acolo. Și a treia și ultima afirmație. Dumnezeu nu separă opusurile în lumea aceasta. Să fie foarte clar. Dumnezeu le separă după, dar nu în lumea aceasta. Separarea va avea loc în viața viitoare. Dar de ce ne lasă acum în amestecul acesta Dumnezeu? Este o întrebare rezonabilă. Pentru că, am spus-o deja, pentru că El nu ne poate obliga să îi dorim prezența. Ar juca murdar, manipulativ, dacă ar face-o. Pentru că gândiți-vă, dacă binele făcut ar fi răsplătit imediat, dacă răul ar fi pedepsit imediat, atunci Dumnezeu ne-ar forța să trăim corect. Nu ar fi o alegere liberă, ci una înfricoșată, mă pleznește, sau una ademenită, mă cumpără. Alegerea noastră n-ar mai fi liberă dacă Dumnezeu ar separa lucrurile acestea în viața aceasta. Ar fi un joc murdar din partea Lui. El lasă amestecul acesta pentru ca tu și cu mine să ne putem târâ prin viață, prin truda asta de sub soare și să învățăm, să alegem, să vrem, să ne dorim raiul. Și raiul acesta îl primești în anumite condiții. Dumnezeu n-are încotro decât să respecte alegerea omului de a-L urma sau a-L respinge. De fapt, în univers există doar două categorii de oameni. Cei care îi spun lui Dumnezeu, Doamne, facă-se voia Ta. Și a doua categorie, cei cărora Dumnezeu le spune, Domnule, facă-se voia Ta. Pentru că Dumnezeu ne respectă ceea ce suntem. Și că întrebarea pentru noi toți astăzi este, care este lumea în care intri tu? Depinde de câte fapte bune ai făcut? Nu prea cred. Cât de bun trebuie să fii ca să intri în rai? Perfect de bun.
Dar perfect nu pot să fiu. Știm absolut fiecare lucrul acesta. Așa este. De aceea Iisus a ispășit și Dumnezeu a achitat pe toți aceia care se supun Lui, care intră sub aripile Lui protectoare, care cred în El, care au decis să-L urmeze. Și atunci, dacă ar fi să mor mâine, ce ar trebui să faci azi? Răspunsul depinde de ceea ce se va întâmpla poi mâine. Dacă mâine vei muri și poi mâine înseamnă raiul, atunci azi este ziua pregătirii pentru poi mâine. Când ai perspectiva acestei vieți de apoi, vieți veșnice, în prezența lui Dumnezeu, ești foarte atent cum îți treci ziua de azi. Cu ani de zile în urmă, am dat un test la câteva sute, dacă nu mii de tineri, în diferite contexte, în licee, în biserici. Și întrebarea mea a fost una foarte simplă. Mai am și acum toate răspunsurile lor, după ani de zile. Întrebarea mea a fost una foarte simplă. Le-am dat un timp de gândire și am spus, vă rog să scrieți. Dacă ai mai avea 3 zile de trăit, ce ai face? Cum ți le-ai petrece? Și nu vă las să dați răspunsul, îl puteți da în voi, dar vă dau eu răspunsurile care le spuneți, care le veți spune. Pentru că din miile, sutele sau miile de tineri care au răspuns la această întrebare, s-au distins câteva categorii de răspunsuri. Și nu cred că voi sunteți diferiți. Pentru că până la urmă, dacă realmente știi că mai ai 3 zile, gândiți-vă, astăzi este vineri. Sâmbătă, duminică, luni, seara, ai plecat. Ce ai face sâmbătă, duminică și luni? Depinde de ce va fi marți, nu? Depinde de perspectiva pe care o am înaintea ochilor mei. Foarte puțini au răspuns în felul acesta. Nimic diferit din ceea ce fac. Și mi-a plăcut răspunsul așa. Am zis, wow! După ce m-am gândit mai bine, mi-am spus, stai puțin. Nimic din ceea ce deja fac. N-aș face nimic diferit. Asta poate însemna 2 lucruri, dacă ne gândim bine. Ori îți duci viața în ascultare de Dumnezeu, păcatele tale sunt rezolvate la zi și îți duci viața înainte liniștit, extraordinar, ori când spui nimic diferit din ceea ce fac, s-ar prea putea să fie dintre cei care Dumnezeu nu te interesează, nu crezi în viața de apoi și continui să trăiești la fel. Numai ei știu care a fost motivația din spatele răspunsului. Dar este un răspuns foarte tare. Nimic diferit din ceea ce fac acum. Dar puțini au dat răspunsul acesta. Marea majoritate. Mi-au dat răspunsuri în categoriile care vi le spun acum. Am făcut o listă care în esență cuprinde următoarele categorii de răspunsuri. Și spuneți-mi sau spuneți-vă dacă nu cumva vă regăsiți pe aici fiecare. Dacă aș mai avea 3 zile de trăit, ascultați, mi-aș face o listă cu toate păcatele de care sunt conștient și mi-aș cere iertare de la Dumnezeu. M-aș cerceta să vedem, nu cumva, dacă mor luni, nu cumva să-mi scape vreun păcat de care să nu-mi cer iertare. Are sens. O altă categorie de răspuns. Mi-aș face o listă, a doua categorie de răspuns. Mi-aș rezolva toate relațiile problemă. Adică stau și mă gândesc. Relația cu tare mi-s dată peste cap. Ar fi bine să mi le rezolv. Și într-o disperare, sâmbătă, duminică, luni, dai telefoane, îi cauți, vorbești, îți ceri iertare, ți le pui la punct, pentru că știi că luni seara urmează marea trecere. Mi-aș rezolva toate relațiile problemă. O a treia categorie de răspuns ar fi următoarea. Aș citi Scriptura, aș medita și m-aș ruga mai mult. Foarte frumos.
Și o patra categorie de răspunsuri. Aș trăi ultimele mele zile mai responsabil. Aș avea grijă la ce vorbesc, ce spun, cum trăiesc, cum mă porc cu cutare și cu tare. Până luni aș trăi cum aș putea mai bine, perfect. Eu cred că nu sunt alte tipuri de răspuns la această întrebare foarte serioasă. Dar a doua mea întrebare este următoarea după ce le-am ascultat și le-am citit și vi le-ați spus și voi. Întrebarea mea următoare este asta. De ce nu le-ai face chiar de azi toate acestea? De ce le-ai face doar dacă știi că ai mai avea 3 zile de trăit? De ce nu le face chiar de azi să-ți faci o listă cu păcatele nemărturisite și să ți le rezolvi? De ce nu începi chiar de azi să te uiți la relațiile problemă și să ți le rezolvi datorită lui poimâine a raiului? De ce nu ai începe chiar de astăzi să citești, să meditezi, să te rogi, să te intereseze Dumnezeu mai mult? De ce nu de astăzi? De ce nu ai începe de astăzi să trăiești mai responsabil decât până acum? De ce? De ce doar dacă știi că mai sunt câteva zile? Să nu uităm. Credința despre viața de după moarte determină trăirea în viața de dinainte de moarte. Și vreau să fac o declarație publică în încheiere. Am vorbit cu Ramona, soția mea, și am spus așa. Pe piatra mea de mormânt vreau să inscripționeze doar următoarele lucruri. Numele, data nașterii, data morții și dedesubt aceste 3 cuvinte. Non omnis moriar. Asta înseamnă nu mor de tot. Sau nu am murit de tot. Pentru totdeauna. Asta vreau să fie marea mea declarație. Non omnis moriar. Chiar dacă sunt acolo, trupul meu e acolo, eu n-am murit de tot. Pentru că cred în sensul de sunt convins că sunt mai mare decât viața de sub soare. Pentru că cred că viața ce urmează să vină este adevărata viață. Lângă un Dumnezeu adevărat, moral și bun, non omnis moriar, nu mor de tot. Cine vom vedea acolo? Dumnezeu să ne ajute.